Pacea Domnului, numele meu este Ionel și lucrez ca voluntar în cadrul asociației Chemați pentru a Vesti Evanghelia. De ce voluntar? Pentru că și Domnul Iisus Hristos a venit în această lume și a lucrat tot voluntar pentru salvarea noastră. Noi lucrăm pe două fronturi, atât la editură pentru a tipări aceste cărți cu care după aia mergem pe teren și pentru început aș vrea să vă prezint cărțile pe care noi le tipărim la această tipografie, la Chemați pentru a Vesti Evanghelia. Vreau să vă prezint prima dată cartea cea mai frumoasă care mie îmi place, este Viața lui Isus, Marea Luptă, o altă carte super frumoasă, care merge super bine și la oameni pe teren. Chiar zilele astea am fost într-o lucrare aici în Buzău și aceste cărți au mers super bine, adică oamenii chiar au luat și Biblii și Marea Luptă, Viața lui Isus. Avem și cărți pentru copii, așa de colorat, pentru copii care citesc, astea sunt pentru cei care nu citesc, avem și pentru copii care citesc. Avem Tragedia veacurilor în limba engleză, avem Calea către Hristos în limba italiană, avem și în limba arabă, tot Calea către Hristos, avem și în limba română, Pași spre Hristos, mai avem și o gamă de cărți care sunt de sănătate, Pași spre vindecare, Cum să trăiești sănătos și multe alte cărți. Noi, ca să putem merge pe teren, mai întâi trebuie să stăm să tipărim aceste cărți ca voluntari. De ce chemați pentru a vesti Evanghelia? Pentru că însuși Domnul Iisus Hristos a chemat pe cei 12 ucenici. Găsim chiar în Matei capitolul 10, începând cu versetul 1. Este trimiterea celor 12 ucenici. Chemarea, Domnul Iisus Hristos i-a chemat și i-a trimis în această lume ca să vestească Evanghelia. Acest mesaj este valabil și astăzi pentru noi. Mesajul n-a fost doar pentru acei de atunci, pentru ucenici. Mesajul este până la revenirea Domnului Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos are nevoie de voluntari, are nevoie ca copiii săi să meargă în câmpul Evangheliei și să vestească cuvântul Său. Asta facem și noi, voluntarii de la Chemați pentru a Vesti Evanghelia. Vrem să mergem acolo unde Dumnezeu ne trimite, vrem să mergem acolo unde Dumnezeu are nevoie de noi, să semănăm cuvântul Său, ca mult mai mulți oameni să poată să cunoască adevărul și să se întoarcă la Dumnezeu. Frații mei, cu toții avem această chemare. Dumnezeu ne cheamă pe toți să putem fi părtași încheierii misiunii pe care Domnul Iisus Hristos ne-a însărcinat-o. Chiar cuvântul Dumnezeu spune în Matei 28, Marea trimitere, mergeți în toată lumea și vestiți Evanghelia, faceți ucenici din toate neamurile, botezând în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Această trimitere n-a fost doar pentru ucenici, și e și pentru noi și pentru fiecare generație până ce Domnul Iisus Hristos va reveni. În Matei 24, cu 14 spune așa, când Evanghelia aceasta împărăției va fi propovăduită oricărui neam, oricărui limbi, atunci va veni sfârșitul. Noi suntem cei care ajutăm la încheierea lucrării lui Iisus Hristos. Apostolul Petru spune că ce fel de oameni trebuie să fim noi, așteptând și grăbind venirea Fiului omului lui Dumnezeu. Dumnezeu are nevoie de oameni, câmpul este mare, secerători sunt puțini, de aceea Dumnezeu face chemare nu doar pentru noi care suntem aici, și Dumnezeu vrea să vă cheme și pe dumneavoastră. Aici găsiți acest sortiment de cărți. Pentru mai multe informații o să apară pe ecran și numele de telefoane la care puteți apela, puteți suna și puteți intra în posesia acestor cărți pe care le puteți da mai departe la oamenii care sunt gata pentru a primi Evanghelia. Și Dumnezeu va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Nu va rămâne niciunul care să nu fie răsplătit. Domnul Iisus Hristos spune și un pahar cu apă, dacă îl dăm la careva, Dumnezeu va răsplăti. Nu mai stăm, adică să nu mai stăm nepăsători, să nu mai stăm așa confortabil în bisericile noastre, și Dumnezeu ne cheamă ca să ieșim la lucru. Dumnezeu ne cheamă ca să fim părtași cu El în lucrarea pe care încă mai este de făcut pe acest pământ. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să vă întărească și să vă ajute ca să fiți cu toții, să fim cu toții voluntari în marea trimitere pentru a vesti Evanghelia. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze atât pe dumneavoastră cât și pe noi. Amin.